astăzi am provocat-o pe Zăbela. Bună, Savi. Ce faci, Bela? Ești pregătită să ne jucăm astăzi Minecraft? Da, sunt pregătită, Sami, dar spune-le oamenilor la ce m-ai provocat să vadă și ei. Am provocat-o pe Bela la un concurs de construit. Avem aici niște chestii pe care noi trebuie să le tragem. Bela deja știe care este treaba și m-a rugat de la început de tot, pentru că eu vorbesc cu ea de ceva timp pe Discord, mi-a spus să nu mai joc cu hack de construit. Și da, nu mă voi juca nici cu hack de construit și nici cu hack de desenat. Deci, astea a zis că l-a văzut pe Irinel și am zis, bă, gata, fără hack-uri, fără nimic, acum este 1v1, pentru că Bela, cea mai mare fana mea de pe pământ, a zis că vrea să ne jucăm pe bune. Exact, vreau să ne jucăm pe bune și să-ți arăt talentele mele de construitoare înrăită. Wow, ok, Bela. Dar înainte de toate, vreau să vă zic că eu nu voi, nu începem până nu apăsați pe butonul de like. Uite, stăm așa pe spate aici și ne bronzăm până când apăsați pe butonul de like. Deci noi nu ne, bă, aici stăm și mă bronzez aici cu Bela până când începem, ok? Da, deci mai aveți 3 secunde să apăsați pe butonul okay. de like. Și aveți 3, 2, 1 și toată lumea pe butonul de like și subscribe în acest moment. Ok, hai Bela, hai să ne ridicăm. Deci vreau să zic următorul lucru, că tu vreau să apeși aici prima oară pe nasul, zici că e un Pinocchio? Da, chiar zici că e, hai, că zici că e un Pinocchio și că e direct rățușcă. O să apăs eu prima, bine? Hai, da, dai și hai să vedem. Am emoții. O, Doamne, Dumnezeule mare. Ce-a picat? Cascadă, The Summit. Da, trebuie să construim o cascadă. Tu știi să construiești o cascadă, Bela? Știi cum arată o cascadă? Da, știu cum arată o cascadă și oricum eu știu să construiesc absolut orice. Ah, ok, e foarte bine atunci. Bine. Da, pentru că am prins experiență din episoadele anterioare oricum. Mă bucur. Ce parte vrei să alegi, stânga sau dreapta? O să aleg dreapta. Ok, perfect. Bine. Îți doresc succes. Eu mă voi pune pe mut în acest moment și vreau să vedem, avem 4 minute la dispoziție să construim o cascadă, ok? Ok, ok. Mamă, ești pregătită acolo. Bun, stai să scot telefonul și îi vom da drumul la cronometru. Acum! Am dat start, a început, deja frumos așa. Bun, deci Bela, eu o să mă pun pe mut și o să încep să construiesc aici o cascadă. Uite, stai să iau așa aici niște stone, niște water, niște chestii din astea, gen dacă mă înțelegi. Și o să facem așa, deci eu o să mă pun pe mut acum, bine? Ok. Bun, deci eu mă pun acum pe mut, Bela, ca să știi că eu vorbesc așa pe episoade. Da, știu. Ok, hai să facem așa. Deci am aici chestia asta așa și mă face foarte, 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 foarte mic. Ia vedeți aici, cât sunt de pitic și ce o să fac? Eu o să mă duc aici în partea asta și o să sap așa în acest bloc, dar ea nu mă va vedea pentru că sunt mult prea mic și la sfârșit de tot îi voi copia toată construcția și o să o pun pe partea mea. Adică uitați-vă și voi că e pur și simplu o gaură aici. Acum trebuie să mergem în partea asta. Doamne, uitați-vă și voi ce face Bela aici. Mă, ce cascadă e asta? Și n-are nici măcar un sens ce construiește Bela aici. Doamne, cât de drăguț e cascada asta. Cred că o să-l bat pe Sami măr. Cred că ar trebui să sap aici. Ok, deci când mai sunt 2 minute și 30 de secunde, mă voi pune și îi voi copia toată construcția. Mamă, dar vedeți că le face bine rău de tot aici. Deci oricum nu mă vede că sunt. Uitați-vă și voi cât sunt de mic. Deci atâta sunt eu în toată lumea asta. Mamă, vedeți că arată bine aici. Trebuie să ne punem acum repede să-i copiem toată construcția și o să facem așa. Ne ducem aici cu acest X, ne ducem aici și îi dăm așa. Ja pun aici. Mamă, cât sunt de mic. Și aici în partea asta îi dăm așa. Perfect. Bun, i-am copiat toată asta și o să mergem repede în partea asta aici și o să fie 1 la 1. O să ne întoarcem înapoi prin gaura noastră care este. Uite acolo. Mamă, uite acolo. Punem asta așa, mă fac înapoi mare și mă scot de pe mut. Bela, cum merge treaba? Aproape am terminat. Mai avem să populez cascada. Mai trebuie să populezi cascada. Am înțeles. Arată bine ce ai tu acolo? Arată foarte bine și sunt 100% sigură că nu te-ai gândit niciodată în viața ta să faci așa ceva. Să sperăm, să vedem cam ce ai făcut tu pe acolo. Mai avem 5, 4, 3, 2, 1 și stop, Bela. Am terminat. O să vin eu la tine, ok? Hai că vin așa, dau aici colțul repede și hai să vedem ce a construit Bela. What? Ia uite-te tu, Sami, ce e aici? What? Ai pus blobfish? Da. Wow, ăștia chiar sunt tari, sincer. Dar de ce ai ales să construiești aici tu asta cu coal? Adică de ce ai pus coal? Că nu înțeleg. Am pus coal pentru că, în teorie, o cascadă este undeva pe un munte, așa, pleacă de sus și pe acolo sunt și minereuri. Da, ai dreptate. Wow, dar ce idee ai avut aici să pui cu cobwebul ăsta aici, sincer? Ce semnifică asta, dacă nu te super că te întreb? Păi fii atent, când vine apa așa de sus și se
lovește aici de stânci, se formează așa spuma mării, știi ce zic? spuma mării, ok. Vreau să fii sinceră, Bela, și să-mi spui următoarea chestie. Ce notă îți dai tu la chestia asta, tu singură? Ce notă ți-ai dat tu? Păi mi-aș da 10 cu felicitări, pentru că uite cât de bine arată. 10 cu felicitări? Imaginează-te la scară mai înaltă cât de tare arăta. Da, ai dreptate, am avut totuși 3 minute. Eu să-ți dau 9.50 pe ea. Mulțumesc, este 9.50, acceptabil. Ok, bun. Ok, acum vine după mine pe aici, pe partea asta. Ok, pe aici vin partea asta așa și aici este construcția mea, Bela. Uite aici. Poți să zbori, poți să vii puțin în partea asta să vezi cum arată. De ce arată la fel ca a mea? Nu arată la fel ca a ta. Ba, dar arată la... Ce faci? Pui și pește acum! Păi nu, dar uite că eu aveam deja pește, dar până ai venit tu am murit deja. Nu se poate așa ceva, Zasami. Păi cum adică? Eu am construit-o pe asta. De ce te-ai gândit să pui col aici? De ce m-ai întrebat pe mine de cum am gândit pentru să pui Pentru că voiam să văd. Tu știi că geniile gândesc la fel, Bela? Știi okay, asta? Ok, bine, geniile gândesc la fel, dar chiar 100% la fel? Ce pui da, la cale tu? Da. Nu pun la cale nimic, arată foarte bine, trebuie să recunoști. Ce notă îmi dai la ea? Da, ok, bă, dacă mi-am dat mie 10, acum cum aș putea să-ți dau ție altă notă? Da, o să-ți dau 7, că m-ai enervat. What? De ce arată la fel? Da, o să-ți dau 7 pentru că am nervi. De ce ai nervi? De ce? Că am construit asta și arată la fel ca a ta? Exact, de asta am nervi. Păi ești fana mea, normal că arată la fel. Când tu te-ai gândit să... Când eu, normal că am făcut asta, te-ai uitat la toate videourile mele, știi cum aș construi eu? Și am construit asta exact ca a ta? Da, da, totuși e fix de fapt, la fel. Tu ai construit-o ca a mea. Tu ai construit-o ca a mea. Ok, bun. Hai să zicem că aici a fost noroc, a fost ok, bun, da? Hai să mergem aici da. Să vedem ce pică următoarea, pentru că sunt foarte, foarte, foarte curios ce avem. Următoarea hârtie. Vreau să-mi zici cât de fericită ești că a picat chestia asta. Un castravete, let's go. Știu că ți-e plac mult de tot castraveții murați. Bun, hai să-i dăm bătaie da. Și să vedem ce reușim să construim, ok? Bun, eu okay. nu o să mă mai pun pe mut, și o să vorbesc direct așa cu tine, bun? Ok, poți să vorbești direct cu mine așa, da. Da, e perfect? Te-ai apucat de construit? Nu m-am apucat de construit, îmi caut materialele. Trebuie foarte mult verde la această construcție, ok? Păi da, știu că trebuie foarte mult verde. Foarte, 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 foarte mult. Ok, o să iau așa niște concret, o să pun un 3-4 blocuri, cam, cred că vreo 5 înălțime. Mă! 6, așa gen. Mă, și eu am pus tot 6. Nu mai vorbi. Ok, nu o să mai vorbesc. Vreau ca să te ajut puțin, Bela. O să te ajut puțin, ok? Cu ce mă ajuți? O să-ți spun că în Minecraft există castraveți. Da, știu că există castraveți, dar nu-i pot folosi. Poți să-i folosești dacă vrei. Ok. Dar nu pot să-i folosesc, că nu am cum. Trebuie să construiesc un castravete eu. Da, dar poți să-i folosești și pentru ăsta gen. Știi ce zic? Vreau să-ți zic o chestie. Am uitat să dau drumul la timer. O să-i dau drumul de acum și o să avem 2 minute jumate start în acest moment, ok? Ok. Mă grăbesc. Doamne, dar ce idee bună am cu borcanul ăsta, bă. Mă, cum adică mă borcan? Cum adică ce borcan? Mamă, dar ok, eu nu o să mai vorbesc, că îți dau ție idei, de fapt. Cred că acum Sami trolează. Nu, că am mâncat astăzi de dimineață un castravete și chiar gen da, și eu am mâncat chiar înainte. Hai de... că ai mâncat un castravete. Am mâncat 2 chiar. Ok, mai avem 2 minute. Ok, eu o să fiu gata foarte repede, dar nu știu de tine. Ok. Ești pregătit? Bă, eu sunt pregătit, sincer. Eu nu știu ce nu faci cred tu ești... aici. Păi nu cred că ești pregătit pentru ce am făcut eu aici. Bă, sunt curios ce vrei să faci, gen. Ok, m-am pus pe mut și trebuie să mă pun direct aici să mă duc să-i copiez toată construcția. Uite, o să mă duc din partea asta așa. Deci uitați-vă și voi cât sunt de mic. Deci literalmente sunt cât un de ăsta. Trebuie să mă dau așa într-o parte că sunt alb și poate mă vede. Trebuie să mă pun, uite, până în partea asta așa. Că nu o să facă construcția mai mare. Bun, perfect. Și când e gata, e copiez direct. Cum stai cu construitul, Sami, că eu am terminat? Bă, foarte bine stau cu construitul, sincer. Nu știu cum stai tu. Vreau să zic că mai avem aproximativ vreo 30 de secunde, dacă îți vine să crezi. Da, eu nu mai am nimic de făcut pentru că castravetele meu arată perfect. Arată perfect castravetele tău? Mai avem 20 da. De secunde. Ok, mai avem foarte puțin. Ok, 10 secunde mai avem, Bela. Da, tu mai ai de construit. 9... 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 și gata! Vrei să vii la mine să-l vezi cum arată? Da, mi-aș dori foarte mult.
Hai, vino la mine să vezi cum arată castravetele meu. Asta este castravetele. Eu m-am gândit să fac așa, deci fii atentă. Nu. Eu am făcut un borcan cu un castravete și cu un capac aici sus de tot. Și am pus înăuntru și niște apă cu oțet, niște saramură. Cum se zice la tine gen asta dinăuntru? Apă murată gen, știi? Apă cu multă sare. Da, care apă murată, dar ce e asta? De ce arată iar aproape ca al meu? Păi cum adică arată ca aproape ca al tău? Așa arată un castravete, e ceva normal, n-ai cum să faci ceva diferit. Adică cum poți ba să faci cum ce... să nu ai? Ba da, ai cum să faci ceva diferit. De ce l-ai făcut drept? De ce ai făcut borcanul așa și capacul de culoarea asta? Cum adică din la asta? Asta e prima idee care mi-a venit mie. Cum adică asta e prima idee care mi-a venit mie? Nu, uite, poți să te mai pui și niște chestii așa înăuntru, gen dacă vrei, uite, niște castravecior de așa. Știi ce zic? Da, ok, nu știu ce se întâmplă, dar... Îți place? Dar vreau să zici dacă îți place, sincer. Îți dai seama că îmi place. Arată bine, dar o să-ți dau 5. Da, o să-ți dau 5 pentru că simt că, nu știu, parcă prea gândești ca mine și mă enervează. Păi mă, Bela, cum adică să te enerveze că gândesc ca tine? Tu gândești ca mine, de fapt, că tu ai venit acum și ai văzut, am demonstrat că nu m-am luat după tine, să văd ce ai construit tu. Păi uite-te, eu n-am pus apă, dar vezi că arată aproape la fel. Păi vezi, am gândit aproape la fel, numai că m-am gândit puțin cu un pas înaintea ta, dacă mă înțelegi, știi? Adică eu am pus niște apă înăuntru și te mai las și ție puțin timp așa și uite, ți-am pus ție niște apă ca să arate exact la fel. Da, tu ce notă îmi dai mie? Eu ce notă îți dau ție, ținând cont că tu mi-ai dat mie 5? Nu, îmi retrag nota și o să-ți dau 10. Nu, glumești, nu, n-ai voie să-ți retragi nota. Notele n-au cum să fie schimbate. Nu? Ba da, ce, l-am trecut în catalog? Da, și ești absentă. Nu, e bine, dacă sunt absentă o să-mi iau porcul și mă duc să-l dau pe Irinel cu porcul. Păi Irinel acum are treabă, Irinel e la grădiniță, stă și el pe spate. Da, deci dacă tu mi-ai dat 5, ce notă ar fi corect să-ți dai o ție, Bela? Dă-ți notă singură, hai, deci ce notă-ți dai tu, aia e nota ta. Eu o să-mi dau 7. Pentru că nu consider că am fost foarte creativă. Și mie mi-ai dat nota 5, ținând cont că eu am fost creativ. Nu, ție ți-am dat nota 10, dar am zis 5 așa că eram puțin... Eram puțin surprinsă și supărată, dar păi arată la fel. Ok. Bine. Deci tu ce notă îmi dai mie? Păi nota pe care ți-ai dat-o tu. Nota pe care ți-ai dat-o tu, da. 7? Nu, îți dau 10. Bine, mulțumesc. Bun, ok, perfect. Deci, bă, până acum ne descurcăm destul de bine, sincer. Adică, mă, parcă ne descurcăm prea bine. Mă, cum gândim așa la fel? Bă, da, cam ceva de genul ăsta. Tu alegi acum. Hai să vedem ce pică. Ok, a picat ceva la care eu sunt 100% expertă. O mașină, Sami, o mașină. O mașină? Când ai fost ultima oară cu mașina, Bela? Zi repede. Când am mers ultima oară cu mașina? Când ai mers într-o mașină, că tu ai 13 ani, tu n-ai cum să mergi cu mașina. Tu trebuie să mergi în scaunel de ăla de copii în spate, nu? Da, hai să mergem. Hai, poți să-mi povestești în timp ce construim. Uite, o să dau drumul la timer chiar acum, gen, gata. Bun, așa, okay. poți să-mi povestești în timp ce construiești. Păi, ultima oară când am fost cu mașina, da, am fost în vacanță. Unde ai fost în vacanță? La nisipurile de argint. Nisipurile de argint? Cred că greșești locația, că e nisipurile de aur. Nu, am fost la alea de argint. Păi cum adică, nu ai fost în Bulgaria? Ba da, în Bulgaria și există și nisipurile de argint și nisipurile de bronz. Băi, da mă, dar câte nisipuri au ăia acolo în Bulgaria lor? Păi au doar nisip. Ok, și au nisip de aur, de argint, de toate alea, nu? Exact, și chiar era nisipul argintiu, așa strălucea. Ok, asta e tare, ok. Ai început să construiești? Da, chiar e tare. Pentru că vreau să zic că te-ai dat de gol că vei face o mașină cu netherite. Păi și... da, m-am dat de gol, dar nici măcar nu știi ce componenta mașinii o vei face cu netherite, așa că... Cred că am impresia că vei face roțile de netherite și vei pune niște butoane pe ele. Nu este adevărat. Cum merge treaba, Bela? Merge super bine. Am... câteva chestii de ajustat. Ok. Bă, pare decent, gen. Noi în momentul ăsta mai avem cam vreo 40 de secunde. Crezi că mai ai ceva de construit la ea? Că eu aproape sunt gata, sincer. Nu, acum am terminat-o și eu pe-a mea. Ok, sunt perfect. Sunt chiar mândră de mașina mea. Nu o să te gândești niciodată ce combinație nebună de culori am ales. Bă, mă bucur să aud asta. Mai am și eu foarte puțin. Ok, da, e destul de decentă și a mea, sincer. Mai am foarte puțin, sincer. Cred că sunt gata.
Okay. Da, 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 eu sunt gata. Ok, o să vii la mine întâi să vezi. Da, hai că o să vin la tine, bun, perfect. Și după aia vii tu la mine să vezi cam ce mașină am făcut, da? Wow, ok, arată foarte bine, sincer. Nu prea ai cum să intri în mașină, sincer, dar e decent. Adică... Da, păi da, nu m-am gândit atât de departe, adică să fie frumoasă așa pe exterior, știi. Da, bine, totuși avem și 2 minute la de construit, 2 minute, 2 minute jumătate, plus mai cât stăm noi să construim. Că ai auzit, am vorbit de vacanță, că tu ai fost la nisipurile de argint, la nebunii de alea. Băi, eu îți dau nota 9 pe chestia asta, deci arată bine. Mulțumesc, da. E drăguță, chiar e drăguță. Vezi, am făcut și oglinzile astea laterale aici. Da, așa e, arată bine, chiar arată foarte bine. Hai până la mine să vezi aici ce mașină am construit. Eu am construit un bolid albastru, gen. Okay. Un bolid albastru rău de tot. Dar m-am inspirat puțin de la tine, gen, și i-aș pune, uite, cred că i-aș pune și niște oglinzi așa, gen, uite pe aici. Dar de ce ai făcut? Auzi, dar de ce ai făcut aici chestiile astea din Netherite și Diamond? Pentru de că... ce ai făcut caroseria așa? Pentru că, hai să-ți explic, ăsta este un Jeep și uite, vezi, e mai înalt așa, gen, ca să te urci în el. Păi și al meu e Jeep, n-ai văzut? Așa, și mai avem aici, pentru că Netherite-ul e cel mai puternic material din Minecraft, am zis să fac așa roțile, că sunt cele mai puternici roți. Și din Diamond să ai așa caroserie, din Diamond e insane, sincer, adică orice s-ar întâmpla, tu ești gen acolo, ești pe carosabil, înțelegi ce zic? Da, eu înțeleg ce zici, da, parcă seamănă prea mult cu a mea, în afară de culoare este identică, Sammy. Nu este identică, eu am uitat să-i pun farurile. Tu ai pus niște item frame-uri. Faruri. Da. Tu ai făcut parbriz un pic mai mare, parbriz de tir direct la tine. Da, e parbriz de tir la mine, da, exact. Dă-mi o notă, dă-mi o notă. Ce este? Antenă de recepție? Ce? Da, e o antenă de, antenă de radio, antenie. Antenie? Da, vreau notă. Eu să-ți dau... Măi, dar seamănă, nu știu, îmi place, că na, e aproape cum am făcut și eu. Așa e, așa e, da. Deci 10 îmi dai, e perfect. Și hai să vedem ce a picat, pentru că acum cred că este ultima chestie. Și ne-a picat. Ce a picat? Ia vezi aici ce a picat. Vreau să-mi zici ce părere ai de ce a picat. Deci casă secretă în copac trebuie să construim. Da, o casă secretă în copac. Și vreau să-ți zic o chestie, fii atentă. Acum o să facem o chestie puțin mai diferită decât ce am făcut până în momentul ăsta, da? Deci ținând cont că noi avem o casă secretă în copac, noi trebuie să o facem în așa fel încât celălalt să nu își dea seama, ok? Ok. Și aici ne vom da aproximativ 5 minute. Cam 5 minute o să ne dăm pentru chestia asta, da? Ok. Bun. Okay. Deci putem să-i dăm bătaie. Când vrei tu, îmi zici când ești pregătit, ok? Da, o să zic imediat. Stai să-mi aleg ce copac să fac. Ok, bun, perfect. Deci îmi zici când ești gata, că eu am început, bun? Ai început deja? Da, eu am început deja. Și o să fac cea mai ascunsă casă pe care ai văzut-o vreodată, sincer. Ok, mamă, arată bine ce se întâmplă până acum aici. Dar trebuie... Am o idee tare de tot. Ai idee tare? Da, am o idee tare rău de tot. Cât de tare poate să fie ideea? Dar vreau să zic o chestie, fii atentă. Trebuie când vii, când eu vin la tine, trebuie să încercăm să ne găsim casa în copac, ok? Și trebuie să ne dăm seama unde are celălalt casa din copac. Și dacă unul o găsește mai repede ca celălalt, de fapt, care o găsește cel mai greu, ăla câștigă. De fapt, știi, dacă tu mi-o găsești mie foarte greu, eu am câștigat. Are. Bă, cum merge pe la tine? Mai momentan bine, cred. Cum te descurci? Să știi că mă descurc bine. Bine te descurci? Chiar mă descurc foarte bine, da. N-am să mint când zic că mă descurc extraordinar de bine. Bă, mă bucur să aud asta, sincer. Chiar mă bucur să aud asta. Sigură că nu o să-ți dai seama unde-i casa. Chiar crezi tu că nu o să-mi dau seama unde-i casa? Da, eu așa cred. Eu vreau să zic că eu chiar mă descurc extrem de bine în case secrete și la chestii de genul ăsta. Serios? Da, chiar mă descurc extrem de bine. Sincer, am o casă absolut și excepțională. Adică nici nu te aștepți vreodată ca eu să-mi fac o casă atât de frumoasă. Wow, ce-am făcut aici? Wow. Casa mea secretă are și etaj, dacă îți vine să crezi. Are etaj? Da, și sus de tot are niște diamante ascunse. Și dacă le găsești tu diamantele alea ascunse, o să le primești pe toate, gen. Bă, deci casa mea e atât de șmecheră încât am făcut și niște geamuri. Așa, și cred că mai avem, mă, 10 secunde mai avem. N-avem cum, că eu mai am un pic. Ba da, gata, 10 secunde mai avem. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Am terminat. Ok, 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 perfect. Mai am și eu o secundă. Bun, perfect. Hai că vin acum, hai să vedem. Hai să vedem dacă îți găsesc casa secretă, ok? Glumești? Ce vrei? Glumești? Puteți să glumesc. Păi eu trebuie să intru, deci voiam să zic că eu trebuie să intru în casă fără să-ți sparg nimic, gen. Păi nu ai cum să spargi nimic, da, da, așa intri în casă, fără să spargi ceva. Deci pe aici intru. Cum adică pe acolo intri? Cum ai găsit-o din prima? What? Atât de ușoară ai făcut-o, Bela? Ai zis că pui foarte multe scări ca să nu-mi dau seama? Asta a fost ideea ta? Da, asta a fost ideea mea, să pun multe scări ca să fie greu să găsești. Am furat doar puțin pe lângă și am văzut golul ăsta de aici. Uite, dacă puneai, uite, mai așa trebuia să pui. Uite, fii atentă, așa, uite, vezi, eu te și ajut pe tine. Vezi? Păi n-am mai avut timp, că ai zis stop joc. Ah, ok, uite, și atunci veneam și mă uitam așa puțin pe aici. Da, arată, bă, chiar arată bine. Cred că asta e prima ta bază secretă pe care ai făcut-o vreodată, nu? Da. Da, noi nu e nicio problemă. Bă, chiar arată bine, sincer, îți spun sincer, chiar arată bine. Îi dau nota 10 pentru că e prima oară când ai făcut și ia să vedem cât e de utilă. Cât e de utilă. Mulțumesc. Are un pat, ok. Are o masă, ok, și un crafting table. Acum ești pregătită să vii să vezi casa mea secretă? Bine, hai să vedem dacă găsești prima oară casa mea secretă, că aia l-a foarte curios. Ok, da. Deci fii atentă. Sunt foarte atentă. Gata, poți să te duci. Hai să vedem casa mea secretă. Wow! Arată tare? Da, arată tare, da. Unde e casa? O să te ajut eu? Nu m-a ajutat că vreau să găsesc singură. Ok. Ok, bă, Sami trolează? De ce crezi că aș trola? Păi unde e baza secretă, că ai făcut doar copaci? Nu, chiar există o bază secretă. Și poți să intri, și poți să intri în ea fără să spargi absolut nimic. Ok, acum chiar nu mai înțeleg absolut nimic. Vrei să-mi zici dacă vrei să dai bătută, că eu te ajut și îți zic exact unde e baza nu secretă. Nu mă dau bătută niciodată. Ok. Uite aici e baza. Adică acolo e baza? Acolo e baza. Aici unde stau eu? Da, uite aici e baza, uite aici, în partea asta. Deci tu chiar nu înțelegi? Bă, dar tu spargi! Ok, hai să te ajut, fii atentă. Am spart aici. Hai să te ajut, așteaptă. Ok, Bela, dacă n-ai găsit casa, fii atentă. Ia chestia asta de aici, fii atentă. Ia chestia asta și scrie 0.05. Da, scrie 0.05 și vină după mine. Bela, cât ești de mică! Nu pot să cred. Vino repede aici, mamă, cât ești de mică! Unde trebuie să vin? Stai, că abia nu-ți prin iarbă, te văd. Uite, vino repede în partea asta aici. Asta este casa mea secretă. Baza mea secretă. Dar eu n-aveam cum să fac așa ceva niciodată. Ia uită-te! Bine ai venit în casa mea secretă, unde avem un pat foarte gigantic unde putem să dormim. E destul de mare și am și o cameră secretă în camera secretă. Uite, stai puțin. Uite, aici mai avem lavă. Știi? Ok. Da. Și mai avem o chestie aici. Sus de tot e camera cu full prețioase. Ia uite-te aici sus. Full diamonds. Ce părere? Wow, ok. Da. Păi și cât de utilă e casa asta? Că ai doar un pat și niște diamonds. Nu ai și tu un crafting table? Ai dreptate, dar vreau să zic ceva, ok? Imaginează-ți că e o invazie de zombie, da? Unde crezi că te mănâncă mai repede zombie? În baza mea sau în baza ta? În baza mea, dai seama. Bela, vreau să-mi dai o notă casei. E foarte ingenios. Eu n-aveam cum să fac așa ceva vreodată. Eu nici n-aveam chestia asta să mă fac așa mică să pot să construiesc așa ceva. Da. Ok, și ce notă totuși îmi dai, Bela? O să-ți dau nota 10, dar știi ce mă gândeam eu? Eu mă gândeam acum în acest moment. Da. Că dacă puteai să te faci mic, nu cumva tu ai venit și te-ai dat ce-am construit eu și ai făcut și tu la fel? Sami? Nu, n-am făcut așa. Sami? Nu, crede-mă, Bela, ascultă-mă puțin, am o explicație. Am o explicație, mă asculti? Explicația este că...